Hei! Azi facem machiaj inspirat după covorul de frunze. Este toamnă și super cute să avem un look asortat cu peisajul. De ce nu? Ca să dea bine în poze, să arate fain. Machiajul și background-ul, adică copacii colorați, să fie asortați cu machiajul nostru. Așa că o să folosesc portocaliu, roșu și galben pentru machiajul ăsta. Mai întâi ne dăm cu corector să fixăm fardul. Și îl întindem bine de tot. Uniformizăm petele de corector. Luăm galbenul și îl punem la extremitatea ochiului care se află lângă nas. Extremitatea ochiului dinspre nas. Eu folosesc mereu cea mai deschisă nuanță în zona asta. Albul, galbenul, sclipiciul. Pentru că face ochiul să pară mai mare, alungește cumva ochiul și arată foarte bine. Pe urmă o să ne dăm cu portocaliu pe toată ploapa. Și o să punem multă presiune când punem pensula. Iar apoi, spre galben, o să folosim puțină presiune ca să realizăm un degrade. Vrem să avem o trecere ușoară de la portocaliu spre galben, așa că atunci când vrem să facem trecerea, trebuie mereu să punem puțină presiune pe pensulă. Ce e fain să ai părul asortat cu machiajul. Acum folosim fardul roșu. Și punem multă presiune când punem pensula pe piele. Iar apoi când tragem spre ploapă, o ridicăm, punem puțină presiune, ca roșu și portocaliul să se combine treptat. O să folosim o nuanță neutră acum pentru partea de jos. Iar acum folosim liner, tragem o linie dreaptă, cât de dreaptă puteți. Și ori o puteți lăsa subțire, ori puteți să o îngroșați. Adaptați make-up-ul ăsta stilului vostru. Dacă vreți ca machiajul să fie mai dramatic și pătrunzător, folosiți tuș, eyeliner. Dar dacă vreți să arate mai natural și să nu fie too much, puteți pur și simplu să vă dați cu rimel și să nu mai folosiți linerul. Da, mie îmi place să fiu extra. Să am un machiaj cât se poate de colorat și dinamic. Graba strică treaba, deci trebuie ușurel să trageți codița ca să vă iasă. Ochiul mereu trebuie să fie relaxat
Și să nu clipiți de multe ori, fiindcă tușul ăsta nu se usucă în prima secundă după ce l-a spus și ca să nu clipiți și să rămână pe ploapă negru, e bine să aveți ochiul cât se poate de relaxat și să nu clipiți așa des. Fiindcă se întâmplă să clipești și să rămână rimel pe ploapă sau tuș pe ploapă și pe urmă se strică toată munca. Cam ăsta e sfatul meu ca să nu vă mânjiți când încercați să lucrați cu atât de multe nuanțe. Punem rimel. Ca să avem privirea de căprioară, ochișorii de păpușă. Și am terminat cu aspectul ochilor. Acum o să îmi evidențiez sprâncenele folosind fard maro. O să le fac puțin mai închise. Perfect. Acum o să mă dau cu blush, dar nu roz și nici roșu, ci portocaliu. Și o să întrebați, da, de ce? De ce să te dai cu blush portocaliu? E simplu. Când lucrezi cu foarte multe culori, nu poți să ai un curcubeu pe față. Așa că e bine să echilibrezi situația asta, să echilibrezi machiajul, așa că o să folosesc blush portocaliu. Ne dăm și pe năsul cum fac asiaticele și fetele din Coreea. Punem blush-ul pe pomeți. Și e aproape gata. Acum punem umbră. Facem conturul pomeților de la buză până la tâmplă. Și mai lipsește rujul. Perfect. Îmi place look-ul ăsta îndrăzneț. Îmi place mult să mă joc cu culorile. Și arată și ca un covor de frunze, dar arată și ca apusul. Arată nice.
Puteți să-l simplificați sau să-l complicați. Dacă ar fi să-l faceți mai simplu, ați putea să folosiți numai 2 culori, portocaliu și galben, sau puteți folosiți numai roșu și portocaliu, ar fi ok și așa, nu trebuie neapărat să folosiți 3 culori ca mine. Îl faceți cum simțiți voi.